The first step is to find the graphic that you like. In my case, my daughter's request was a butterfly, so I have to respect that. During the cutting, you just have to take care that you don't have complete circle in order to be able to use the pattern. Primul pas este să găsiți modelul pe care îl doriți. În cazul meu, cererea fiicei mele a fost un fluture, așa că trebuie să respect asta. În timpul tăierii, trebuie doar să aveți grijă să nu aveți un cerc complet pentru a putea folosi șablonul. I prepared more patterns and on the end of the project you gonna see all of them on the Poket Bike. Am pregătit mai multe modele și la sfârșitul proiectului le vei vedea pe toate pe Poket Bike. What we do here is go back. To get a good result, without paint leaks, try to spray small amount of paint and do it more than once. Pentru a obține un rezultat bun, fără scurgeri de vopsea, încercați să pulverizați cantitate mică de vopsea și faceți-o de mai multe ori. Until next time, don't forget to subscribe and press the bell button in order to receive notifications when we have new materials. Până data viitoare, nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificări atunci când avem materiale noi.